Sunt Sandu Frunză, profesor universitar și practician în consultanță filozofică, în consiliere existențială și consultanță etică organizațională și te chem să intrăm împreună în lumea consultanței și consilierii filozofice. Ceea ce îți oferă programul practician în consultanță și consiliere filozofică este o experiență specială, intelectuală și existențială pe care poți să o trăiești și să o împărtășești și cu ceilalți. Fie că îți propui sau nu să devii un filozof practician, trebuie să ai în vedere că ține de natura umană înclinația reflexivă spre evaluare, valorizare și umplere de sens a tuturor aspectelor vieții tale. Rămâne doar să-ți lași sensibilitatea filozofică să lucreze pentru tine. Vino să găsim împreună câteva căi de punere în valoare a vocației filozofice a propriei tale vieți. Te provoc la o întâlnire cu practici filozofice, filozofi practicieni și diverse metode și perspective asupra consilierii. Toate sunt gândite așa cum să-ți fie utile în activitatea ta de consilier și în viața cotidiană. Este un moment potrivit să lucrezi pentru tine și în vederea celorlalți, în refacerea unității ontologice a unei lumi care se construiește în comunicare. Această lume trebuie modelată după principiul câtă tehnologie, atâta filozofie. Fii parte a lumii noastre, lumea consultanței și consilierii filozofice. Prin comunicare și filozofie și tu poți face lumea mai bună.